Noroc la tăți, Maleavi, Chișinău. Ne ducem la mall, băieți. Bună seara, Chișinău! Ascultăm o leac de muzică, am așa și o leac mai... Să razisnim ca și cum. Сейчас Салазюк пизда шина кажу его. Ой, сука, делай мана. Мафия сдушила la mall, короче, să joace un bowling acolo. Da. Azi de-am nu nicătăi bagajul. Da, bagajnicul lăsăm pe altă dată. Azi e sărbătoare. Luni, zi gre. Nu striga, băi. Lasă-mă, luni. Să laudă lumea, să laudă lumea. Of, iar la Moldova. Iar la Moldova, iar la Moldova. Прига. Я фоткаешь менту, як делать? Менту, це парковщик. КБГ. Полегче. Трем фамосом паркare subterană. Сука, не сюда по 30 este. Ia. Da, am murit. Ia sus până căscat. Hai la doi, a minus 2. Au, aici era pe loc. Moldova e săracă, băieți, au și mașinile pe aici. Da, săracă. Niște X3-uri, niște Mitsubishi. Și vrei, viștele, și uite, un Escalade acolo stă parcat. Parcuim și noi și fule. Au și Cadillac aici. Nu numai în America, nu, tot în Transnistria. Dar de ce în Transnistria? Asta că mai ieftin. Lumea trăiește bine la Chișinău, băieți. Uite-l. Sărac, dar mașini trebuie să am. Da, corect. O să facem un naresc, cred că și din videourile astea vă arătăm așa pe acesteam, cam cum e. Ia uite și хороший матовый acolo, lacuri, ia uite, băi, și frumos. Ia mult să o filmăm, aleac. Păi de unde? Uite și mașinile. Trebuie să căutăm ieșirea, mă vedem, căutăm ieșirea, căutăm unde este ieșirea. Uitați parcarea asta, de mult n-am fost pe aici, nu țin minte. Încolo și ieșirea, intrare. Хорошая. Да, кстати, care cu... Știi care cu fenul, tipa, arăta, știi că ai făcut o țarapină și iese... Poliția patrulare, ia uite ce se Poliția, apoi eu ți-i zic pricol de ăsta, îți pui la рамочку. Și nimeni nu te oprit. Ei, da. Ca să smiență. Îți pui așa pricol și te să postezi tine, știi? Urmează, podă. Au și podrujică aici, aia și frumușică aia. Auci, короче. Cine vrea 25.600. Cine vrea Hyundai i40, preț special. Uite, scaturile ți le dă в подарок, на. Numai scaturile încă 500 de euro. Scaturile încă 500 de euro, și tu vrei. Încă 500 de euro? Deasupra. Dar-s frumușele, bă. Și muzică. Так, мы, короче, mergem să fumăm și după asta vă mai filmăm, vă mai arătăm înăuntru cum e. Și движение merge înăuntru. Sărbătoarea e înainte, короче. Hai, давай, pași, mai filmăm, mamuș, pași. Короче, bowling-ul nu s-a prinit, tot e zabit, ne ducem la Fșet să cumpărăm niște bulci. Andrew să dea привет. Filmăm alea prin mall, vreau să arăt la Rudy vreau să arăt.
Знаешь, filma, короче, ne ducem la biliard.